Bună tuturor, bine ați revenit la canalul nostru! Astăzi vă vom purta printr-o călătorie înfricoșătoare prin 15 locuri bântuite din România. Asigurați-vă că sunteți pregătiți să vă înfruntați temerile și să explorați cele mai înspăimântătoare locuri pe care pământul le are de oferit. Castelul Bran. Castelul Bran, situat în județul Brașov, este asociat cu legenda lui Dracula, inspirată de romanul lui Bram Stoker. Construcția sa a început în secolul al XIV-lea și a servit inițial ca fortăreață de apărare împotriva invaziilor otomane. Castelul a fost folosit și ca reședință regală și adăpostește acum Muzeul Bran, unde vizitatorii pot explora istoria sa și legenda vampirului. Se spune că castelul este bântuit de fantomele unor cavaleri medievali și că în anumite nopți de plină lună, umbra lui Dracula poate fi văzută în turnurile sale. Cetatea Sighișoara. Cetatea Sighișoara este un complex fortificat medieval din județul Mureș, renumit pentru arhitectura sa și faptul că este locul de naștere al lui Vlad Țepeș, cunoscut și ca Dracula. În interiorul cetății se găsesc clădiri medievale bine conservate, precum turnul cu ceas și biserica mănăstirii. Există rapoarte despre apariții ale unor fantome în armură și sunete ciudate care înfricoșează vizitatorii în timpul nopții. Cetatea Sighișoara este inclusă în lista Patrimoniului Mondial UNESCO. Cetatea Alba Carolina. Cetatea Alba Carolina este o fortăreață monumentală din Alba Iulia, județul Alba, construită în secolul al XVIII-lea. Se spune că spiritele soldaților decedați în luptele pentru independența României bântuie zidurile cetății. Vizitatorii pot explora bastioane, tuneluri subterane și porți impresionante, precum și obiective turistice precum Catedrala Reîntregirii și Muzeul Național al Unirii. Cetatea Alba Carolina găzduiește în fiecare an reconstituiri istorice care readuc la viață atmosfera din trecut. Castelul Corvinilor. Castelul Corvinilor, cunoscut și sub numele de Castelul Huniazilor, este situat în orașul Hunedoara, județul Hunedoara. Construit în stil gotic, castelul este un exemplu impresionant de arhitectură medievală. Există povești despre activități paranormale în castel, cum ar fi voci ciudate, bocete și apariții ale unor figuri întunecate. Se spune că fantomele unor nobili decedați în castel bântuie încă încăperile sale. Mănăstirea Snagov. Mănăstirea Snagov este situată pe malul lacului Snagov, în județul Ilfov, și este una dintre cele mai vechi și mai cunoscute mănăstiri din România. Mănăstirea este asociată cu legenda lui Vlad Țepeș, care se spune că este înmormântat într-unul dintre mormintele sale. Există rapoarte despre apariții ale fantomei lui Vlad Țepeș, care ar fi fost văzută plimbându-se prin incinta mănăstirii în nopțile cu lună plină. Mănăstirea Snagov atrage mulți vizitatori dornici să descopere istoria sa și să își testeze curajul în fața posibilelor fenomene paranormale. Palatul Cantacuzino. Palatul Cantacuzino este situat în centrul Bucureștiului și este un exemplu impresionant de arhitectură neoromânească. Se spune că palatul este bântuit de fantoma unei femei în roșu, care a fost asociată cu o trădare în familie. Vizitatorii au raportat senzații de frig inexplicabil, voci ciudate și chiar vizualizarea siluetei femeii în roșu. Palatul Cantacuzino este acum deschis publicului și oferă tururi ghidate în care se pot explora încăperile sale. Casa Poporului. Casa Poporului, cunoscută și sub numele de Palatul Parlamentului, este unul dintre cele mai mari și mai controversate clădiri din lume. Construcția sa a fost însoțită de povestiri despre apariții și activități paranormale.
Martorii susțin că au întâlnit spirite și au avut experiențe inexplicabile în interiorul clădirii. Casa Poporului este acum sediul Parlamentului României și este deschisă pentru vizite turistice, oferind o oportunitate unică de a explora această construcție monumentală și de a afla mai multe despre poveștile sale înspăimântătoare. Castelul Banfăi. Castelul Banfăi, situat în județul Cluj, este cunoscut pentru frumoasa sa arhitectură barocă și pentru legendele sale înfricoșătoare. Există rapoarte despre apariții ale unor fantome în interiorul castelului, în special în sala de bal și în turnurile sale. Vizitatorii au relatat senzații de frig, voci ciudate și chiar atingeri inexplicabile în timpul explorării castelului. Castelul Banfăi a fost renovat și este folosit acum pentru evenimente culturale și expoziții. Este un loc fascinant pentru cei interesați de istorie, arhitectură și mister. Biserica Sfântul Nicolae din Curtea Veche, București. Biserica Sfântul Nicolae din Curtea Veche este una dintre cele mai vechi biserici din București, construită în secolul al XVI-lea. Se spune că biserica este bântuită de apariții ale unor figuri întunecate și că în interior se aud sunete ciudate și neexplicate. Aceasta este asociată și cu legenda vrăjitoarei de la Curtea Veche, care ar fi arsă pe rug aici. Biserica Sfântul Nicolae este un important monument istoric și religios, dar și o destinație interesantă pentru cei pasionați de mistere și paranormal. Hotelul Castel Dracula, Piatra Fântânele. Hotelul Castel Dracula este situat într-un peisaj pitoresc, în munții Bârgău, județul Bistrița-Năsăud. Hotelul este construit în stilul unui castel medieval și este asociat cu legenda lui Dracula. Există rapoarte despre apariții ale unor personaje învechite și mirese fantomatice care umblă prin coridoarele și camerele hotelului. Hotelul oferă o experiență unică în care oaspeții pot petrece nopți într-un cadru misterios și pot explora frumusețea împrejurimilor montane. Casa Mavrocordat din Iași. Casa Mavrocordat este o clădire impunătoare din centrul istoric al orașului Iași. Există povești și legende despre apariții ale unei femei îmbrăcate în roșu și despre fenomene paranormale în această casă. Vizitatorii au relatat că au simțit o prezență ciudată, au auzit voci și au observat obiecte care se mișcă de la sine. Casa Mavrocordat este un monument arhitectural important și continuă să fascineze și să înspăimânte pe cei care o vizitează. Mănăstirea Agapia Veche. Mănăstirea Agapia Veche este situată în județul Neamț și este una dintre cele mai vechi mănăstiri din Moldova. Există rapoarte despre apariții ale unor călugări fantomatici în incinta mănăstirii și în jurul ei. Vizitatorii au relatat senzații de prezențe supranaturale, sunete neobișnuite și chiar mirosuri de tămâie în aer. Interiorul mănăstirii păstrează fresce și icoane vechi, adăugând la atmosfera misterioasă a locului. Mănăstirea Agapia Veche este un important centru spiritual și cultural, dar și un loc fascinant pentru cei pasionați de fenomene paranormale și mistere. Castelul Câlnic. Castelul Câlnic, situat în județul Alba, este un castel medieval bine păstrat, care impresionează prin arhitectura sa defensivă. Se spune că castelul este bântuit de spiritele unor nobili și ale unor călugări decedați. Vizitatorii au raportat apariții ale unor figuri fantomatice în coridoarele și sălile castelului, precum și sunete de pași în timpul nopții.
Castelul Câlnic este deschis pentru turiști, oferindu-le ocazia de a explora istoria sa și de a descoperi secretele ascunse în zidurile sale vechi. Casa Sfatului din Brașov. Casa Sfatului, situată în centrul istoric al orașului Brașov, este una dintre cele mai vechi clădiri din zonă și un important monument arhitectural. Există povești și legende despre apariții ale unor fantome în această clădire, care a fost folosită ca primărie în trecut. Se spune că fantoma unui consilier municipal din secolul al XVI-lea hoinărește prin încăperile sale, aducând un aer misterios și înfricoșător. Turnul Chindiei, Târgoviște. Turnul Chindiei este o parte importantă a cetății medievale din Târgoviște, județul Dâmbovița. Există legende despre fantomele celor executați în turn și despre sunetele înfricoșătoare pe care le produce. Vizitatorii au relatat senzații de disconfort, frig și chiar senzații de atingere în timp ce se aflau în turn. Turnul Chindiei oferă o priveliște panoramică asupra orașului și îi atrage pe cei curioși să exploreze atmosfera misterioasă a cetății medievale. Aceste locuri bântuite din România sunt încărcate cu povești și legende care continuă să fascineze și să înspăimânte pe cei curioși să exploreze aspectul supranatural al istoriei și culturii noastre.